Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un briceac de la Browning. Este full metal. Are deschidere asistată. Nu scrie ce model este. Blocaj liner lock. Are și pin pentru deschiderea cu o singură mână, dar și deschidere asistată. Clips pentru prinderea la curea. Plăsările sunt și ele metalice. Pe o parte, mânerul este decupat cu formă pentru capete de șurub. Are desfăcător pentru sticle. Lamă pentru tăierea centurii de siguranță. Pin metalic pentru spart geamul. Are o lungime totală de 23 de centimetri. Lungime lamă 10,2 cm. Lățime lamă 2,2 cm. Grosime 3 mm și greutate 245 de grame. Este destul de greu și asta pentru că este tot metalic. Vine ascuțit.